Konnichiwa, my friends, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă prezint și anume prinderea pe cască a camerei. Având în vedere că avem această cască nouă pe care am schimbat-o, e un moment foarte bun să vă arăt cum se prinde camera pe cască. Și avem două sisteme. Avem sistemul acesta pe care l-am avut eu până acum și un sistem nou pe care vreau să-l încerc. Începem cu primul. E foarte simplu. Avem așa. Ne trebuie placa aceasta curbată. Ne trebuie o bandă de adeziv sau puteți găsi direct placă cu adezivul pe ea, cum doriți. Ne trebuie prinderea aceasta mică. O puteți folosi și pe cea în J-hook dacă vreți, dar vă recomand aceasta că e mai micuță și mai low profile. Ne trebuie ceva foarte important și anume aceste două adaptoare care nu schimbă la 90 de grade. Vedeți? Merg un an cu tunarea celelalte. Adaptorul micuț normal devine în setul de GoPro. Uitați, când îl băgați schimbă la 90 de grade. Deci, ne trebuie acestea două care nu schimbă la 90 de grade și cele două care vin în fiecare set de GoPro. Aceasta mică și aceasta lungă. Și 4 șuruburi. Bineînțeles, puteți folosi și șuruburile micuțe, nu acestea, șuruburile micuțe de la GoPro. Dar vă recomand aceste șuruburi, puteți să le vopsiți și negre dacă vreți, cum doriți. Și facem în felul următor, este foarte simplu. Să spunem că aveți adezivul deja pus, nu mai stau acum să-l pun. Pe asta intră montura mică. Apoi, în continuare, vine primul adaptor care nu schimbă la 90 de grade. Apoi vine următorul adaptor care nu schimbă la 90 de grade. Vedeți, cam așa arată. Acum depinde, în funcție de unde vreți să puneți și cum aveți casca. Puteți să puneți și unul singur adaptor sau două. Depinde cât de în spate și cum aveți. Depinde cât de curbată este casca și unde puteți pune montura. Apoi vine acesta lung la 90 de grade. Încercați să-l puneți cu șurubul de la GoPro în față. Și acesta mic. Și acesta mic care vine tot în set de la GoPro. Și va arăta ceva de genul acesta. Și acum trebuie doar să punem șuruburile. Așa, acestea fiind spuse, cam așa ar trebui să arate la final. Sper că se înțelege. Și ultima piesă și anume carcasa. Vă trebuie o carcasă skeleton, adică aceasta cu găuri aici, pentru a putea băga microfonul și ce vă mai trebuie. I-am ales aceasta neagră, dar puteți folosi una transparentă. Oricum o să aveți toate piesele necesare în linkul din descriere. Și carcasa intră aici, frumos, elegant, cât de cât. Se prinde cu șurubul mare. Și la final va arăta ceva de genul ăsta. Ei, și acum partea importantă, prinderea pe cască. Încercați, fiți foarte atenți, să nu puneți camera gen carcasa pe mijlocul căștii. Da? Încercați să puneți, sper că mă înțelegeți, să puneți lentila fix pe mijlocul căștii. E foarte importantă chestia asta. După ce ați fixat și vedeți unde vreți să ajungă, să fie camera, să spunem gen, nu știu, așa. Apoi fixați aici și dați un semn frumos pe lângă montură ca să puteți lipi apoi separat, nu cu tot mecanismul ăsta pe ea. Și încă ceva, aveți grijă, dacă nu, să spunem că nu puteți prinde așa, nu e ce problemă, puteți să puneți și pe acest cauciuc negru, nu se întâmplă nimic. Ei, și la final ar trebui să arate ceva de genul acesta. Și nu vă speriați dacă iese prea mult, gen așa, camera în sus, că oricum nu o să o vedeți. Uitați, ceva de genul acesta. Și o să aveți puțin loc aici, ca să, în caz că vreți să o dați puțin mai pe spate camera, să stea gen așa. Cam ăsta a fost primul sistem. Ok, și acum mergem mai departe cu al doilea sistem. Dăm primul sistem la o parte, că nu ne mai trebuie. Și avem al doilea sistem. Aici, să vă explic, am încercat să fac eu ceva și nu prea mi-a ieșit. Am vrut să folosesc un adeziv minune numit Sugru. S-a întărit ok după forma căștii, gen trebuia să vină așa și apoi adezivul peste.
și venea foarte, foarte bine, doar că a fost o mică problemă. S-a lipit adezivul de asta, dar apoi când am încercat să pun banda 3M, nu se lipește absolut deloc de acest adeziv. Nu știu ce trebuie făcut. Așa că am recurs la altă variantă și anume, pe o placă din aceasta curbată, am lipit mai multe forme până să-și ia forma căștii. Și avem nevoie de asta cu un pic de decupaj pe margine. Am pus mai multe rânduri de adeziv, cred că se vede. Nu e foarte frumos, dar în fine, e sănătos. De prinderea J-hook, de un șurubel și de aceeași carcasă. Și avem un felul următor. Observați, a trebuit să fac aceste curbe pentru a fi exact cu marginea căștii. Vedeți? Ceva de genul să pice cum trebuie. Și foarte important, apoi trebuie să ștergem foarte bine, am șters înainte. Ștergeți foarte, foarte bine aici, fie cu alcool, fie cu ceva, să nu rămână niciun fel de urmă. Acum nu rămâne decât să dezlipim asta de pe el și să încercăm pe cât posibil să punem cât mai pe jumătate. Luați asta, gândiți-vă bine cum ați fixat-o, cum ați avut-o, pe ce dimensiune, pe ce direcție și încercați să o puneți pe cât posibil pe jumătate. Și cât mai dreaptă, bineînțeles. Și când s-a fixat, apăsați pe ea din toate părțile. Și altceva foarte important ce am uitat să vă zic, atunci când prindeți aici fix pe jumătate, încercați să fie asta deschisă ca să nu vă încurce, ca apoi să o puteți ridica imediat. Da? Ok, și acum în fine vă arăt așa pe scurt că trebuie lăsată 24 de ore sau 12 ore la macerat, să zic așa, să facă bine prinderea. Și acum aveți două variante, doar cu acest J-hook. Aveți în felul următor, prindeți așa și camera va veni în felul acesta. Doar că dacă faceți așa, gândiți-vă o chestie, voi când o să stați nu o să, vedeți, nu este foarte pe spate, că este maximul care poate merge și nu o să fie chiar imaginea chiar foarte bună, că voi o să stați puțin mai aplecați, mai pe față așa. Și aveți două variante, fie puneți un prelungitor de la cealaltă, cum v-am spus, un prelungitor acesta mic care nu schimbă la 90 de grade, și apoi carcasa, vedeți? Și când faceți chestia asta, acum camera se poate duce mult mai pe spate. Haideți să vă arăt pe cască. Vedeți? Acum se poate duce mult mai pe spate camera și în caz că vreți să stați foarte aplecați, tot se vede drept în față. Sau mai este o altă variantă. Puteți prinde acest J-hook cu camera inversată. Uitați așa. Și vă explic și de ce. Dacă nu vreți să puneți prelungitorul, să nu fie, știți că cu cât puneți mai multe prelungiri, cu atât sunt mai multe vibrații. Și dacă ați pus ăsta așa, acum va arăta ceva de genul ăsta. Și oricât de aplicați ați fi, voi puteți împinge camera în față. Înțelegeți? Să stea cum doriți. Nu știu exact ce variantă o să aleg, dar că este o mică problemă cu sistemul ăsta așa, când o puneți casca jos, o să stea fix pe cameră. În fine, acum alegeți fix ce sistem vreți voi. Și cam astea ar fi cele două sisteme. Alegeți ce vreți voi. Dacă aveți nevoie de întrebări, puteți să mă întrebați absolut orice, vă ajut cu orice chestie, la gen, nu știu, cum să prindeți sau ce piesă aveți nevoie. Și legat de piesă, știți că aveți toate piesele în descriere. Să văd, nu știu sigur dacă o să găsesc aceste adaptoare mici care nu schimbă la 90 de grade, dar dacă le găsesc, vi le pun în descriere. Sper că v-ați lămurit de ce înseamnă să prinzi o cameră pe cască pentru motovlogging și v-am spus, orice fel de întrebare aveți, vă aștept.
Așa că numai bine, vă mulțumesc, un like și mai departe știți voi, cu subscribe și share. Numai bine, la revedere, pa!